înregistrez? Comentez, mă! Păi de ce comentez? Da! Lăptasule! Comentez! Comentez, mă! Păi lăptasule! Să văd camera? Camera mamule! Comentez! Uite-te la mine. Uite-te mă la măta. Comentez, mă! Comentez? Nu comentez? Uite numai la ăla, ce e filmat. Păi, ești în direct. Ce băi, am frumosare Nu toate. mai zici ceva acum. Scoate limba. Hai zi, scoate limba, hai. Haide. Asta, bravo. Haide, mămici. Bă, băgăjote. Bă. Te mădărurile. Comentez, mă! Comentez, mă! Mă, de ce comentez? Comentez? Nu comentezi. Comentez? Mă, comentez? Lasă-mă, mă trage. Nu mă trage, să-i bate, zică, frumoasa mieză, mojo, Portihanie! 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 Uite pula de mami în cap. Sufrăgitoare! Sufrăgitoare! Te iubește mami? Te iubește. Te iubește mami. Comentez, mă? Așa, îmi împingiți. Doi pat. Cât ești? Uite. Te când pe tine? Te-ai crispat? Ce, mă? E bine? Oh, ce bună e! Ce bună e! Să filmăm I love you, mama! Hai, gata, oprește, te arăt un film, eu cu memoria în casă.